Nu poftesc la ce are altul și îmi văd de a meu. Și a meu mă mulțumesc cu cât mi-a dat Dumnezeu cu puțin, poate că eu ce îmi pui pe masă-s mulțumit, că e în mâna mea, sau o ce fac, nu mă uit la unul și la altul, că ăla are și eu n-am. Și tot mă rog la Dumnezeu să fie bine, să îmi dea, să mă ajute să trec cu bine peste toate greutățile. Și uite că așa, mă rog la Dumnezeu și uite că Dumnezeu mă ajută și nu bag în seamă toate. Da, da. No. Și uite așa, legi deoparte toată răutatea, nu? Sau nici nu știi de ea? Nu știu, sunt un picuț mai nepăsător, eu nu bag în seamă toate. Da, da, da. Foarte bine faci, Ionuț, că așa și trebuie, că altfel nu putem trăi fain, nu? Păi, trăim viața și clipa, momentul trebuie trăit.